Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii iunie, perioada cuprinsă între 22-30 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragilor, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc dragilor de voi care sunteți în permanență alături de mine, mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri. De asemenea, vreau să le mulțumesc că este o persoană în particular care de fiecare dată nu ezită să îmi lase un dislike, chiar și celor, dragilor, care, nu știu, din N motive, simțiți nevoia să fiți așa un pic mai răutăcioși sau să vă exprimați nemulțumirea, neplăcerea vis-a-vis de conținutul meu, chiar și vouă, dragilor, vă mulțumesc pentru că acele dislike-uri nu îmi fac rău, chiar dacă ele poate sunt așa percepute, așa că de asemenea mulțumiri și acestor una-două persoane care de fiecare dată nu fac altceva decât să își arate nemulțumirea, poate. Eu vă urez sănătate, vă urez toate cele bune și chiar dacă pare ușor ironic, țineți-o tot așa, pentru că pe mine mă ajută chiar și acele dislike-uri ale voastre. Așa că numai bine tuturor! Pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Vărsător, în această ultimă perioadă de iunie. Interesant. Și avem aici Luna. Avem Luna și l-avem pe Mercur. Dragilor, mare atenție, cei care vă desfășurați activitatea în domeniul comerțului, al schimbului, al vânzării, al cumpărării de obiecte, de lucruri în această perioadă. De ce? Pentru că e posibil ori comunicarea să fie greșită între voi, ori să existe litera aia mică, lucruri care nu vi se spun și care pot duce, să zicem așa, la o mică pierdere. Acum, haideți să le luăm așa, a trebuit să fac această specificație pentru că este primul lucru pe care mi-l arată cărțile. Mercur îmi vorbește nu doar de comunicare, îmi vorbește de intelect, îmi vorbește de faptul că trebuie să cum procesați voi informația în această perioadă sau cum vă adaptați mediului, să spunem așa. Poate aveți de făcut vreo negociere, poate sunteți într-un domeniu profesional, să spunem, în care comunicarea este una foarte importantă. Pe de altă parte, Mercur nu ne vorbește doar de agilitate mentală, ne vorbește de a vedea lucruri. A vedea lucruri pe care înainte nu le puteți percepe, a fi curioși. De asemenea, ne vorbește de călătorii, multe călătorii, drumuri scurte. Dacă vorbim strict, haideți să am spus în mare, acum hai să vedem pe partea profesională. La voi, dragilor, sunt anumiți adversari care pot deveni inamici, care pot provoca conflicte, din ură, din invidie, din Dumnezeu știe de ce. Și chiar vă pot, nu știu, afecta, să spunem așa, vis-a-vis de o anumită negociere legată de viața profesională, pentru că voi puteți să treceți peste toate aceste bârfe, răutăți, invidii, dacă sunteți stabili pe voi în primul și în primul rând. Aveți o anumită siguranță de sine.
Iar cu comerțul aici aș putea vorbi de deplasări multe. Poate să încerce să vă pună bețe în roate, să nu faceți o anumită deplasare care pentru voi este importantă și chiar vă poate aduce un câștig. Dar totuși mie mi-apare că cu încrederea de sine, cu siguranța pe voi, aveți încredere în primul și în primul rând în voi. Chiar poate să vă aducă deplasări multe și chiar contracte negociate cu cineva, o colaborare importantă. Dacă vorbim de bănuți, aici posibil la începutul perioadei să apară niște obstacole materiale, niște pierderi pe care într-un fel sau altul cam le știați. Poate dacă ați așteptat ca cineva din familie să vă ajute, nu erați 100%, nu v-ați bazat, ca să spunem așa, pe acest ajutor din partea familiei sau a unui anumit membru din familie vis-a-vis de bani, lucru care, tocmai de aceea spun, vă bazați în această perioadă foarte mult pe voi. Lucru care poate să aducă totuși faptul că nu v-ați bazat pe alții decât pe voi, să vă scoată la suprafață spiritul ăsta de afacerist, să spunem așa, care chiar o să vă ajute. Chiar o să vă ajute într-o anumită situație financiară. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, cei care vă aflați într-un cuplu, atenție la bârfe. Nu aplicați urechea la orice bârfă, pentru că vă afectează relația și începe să prindă sămânță neîncrederea unul în celălalt. Ați văzut, până și cei mai mari criminali, până la proba contrarie, sunt considerați nevinovați sau prezumția de nevinovăție. Așa că aveți grijă la bârfe care vin din exterior. Din câte văd eu aici, totuși, relația voastră este protejată, sau cel puțin voi o veți proteja și chiar dacă, și asta știți de ce e protejată, e un paradox, pentru că voi sunteți mai mult interesați de profesie, de bani, decât de ce se spune din exterior vis-a-vis, stai că spun eu de bărbatul tău, stai că spun eu de nevastă ta. E ca și cum nu prezintă interes în această perioadă. E un lucru paradoxal bun, pentru că atenția voastră este canalizată foarte mult ori pe partea profesională, ori pe partea financiară, ori și pe una și pe alta și nu prea vă interesează, cel puțin în această perioadă, atât de tare bârfele celorlalți vis-a-vis de relația voastră și în felul acesta relația rămâne cumva protejată. Cei care sunteți singuri, la voi, dragilor, aș spune că neîncrederea câteodată este bună. Să nu ai încredere în primul venit, primul servit. De ce? Pentru că sunteți mult mai sinceri în ceea ce spuneți, în comunicarea pe care voi o faceți și o faceți într-un mod inteligent și cu predilecție cei care aveți ascendent pe Gemeni. De asemenea, cei singurei aș spune că aveți anumite contacte prin intermediul acestor deplasări, posibil deplasări în urma unui drum profesional, nu știu, că te duci la muncă sau că te duci să semnezi un contract sau nu știu, tot ce ține de un drum care îl faci la nivel profesional îți poate aduce o nouă cunoștință, o nouă energie, să cunoști pe cineva. Acum, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător? Perioada 22-30 iunie. Să vedem. Și avem, ia uite cât asul de spade avem aici.
Avem aici un șarpe, avem așa un 10 de monede, un 4 de cupe, un 7 de cupe. Neîncrederea e bună pentru cei singuri și se vede din acest 7 de cupe. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, asul de spade pentru dragii mei din Vărsător, perioada 22-30 iunie. Clarificăm asul de spade. Clarificăm 10 de monede. Se vede că sunteți mai interesați pe partea asta profesională. 4 de cupe, clarificăm, te rog. Știți că lucrurile... Se vede o delimitare, să spunem, pentru această perioadă la voi, dragilor. Între partea profesională, financiară și... sunt foarte multe, mai încercăm. 4 de cupe, te rog. Încă o dată, as de spade. 7 de cupe, te rog. Clarificăm 7 de cupe și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem. Pe partea profesională avem un as de spade, un as de spade adus de către un cavaler de spade. Aici puteți fi foarte binevoi. De ce? Pentru că cavalerul de spade reprezintă zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Asul de spade, de fapt, îmi vorbește de niște clarificări. Clarificări, decizii importante, idei foarte clare vis-a-vis de un proiect în care un plan pe care tu ți l-ai făcut și începi să-l vezi un pic mai clar, începi să-l înțelegi mult mai bine, poate o anumită situație profesională sau poți lua în această perioadă o decizie importantă, dar cu totalitatea, în totalitate clară, pe care o înțelegi limpede și știi exact ce ai de făcut și în ce fel să acționezi. De unde vine? De la acest cavaler de spade care îmi vorbește de o mișcare rapidă, decizii curajoase, iei inițiativă într-un proiect dificil sau într-o situație dificilă sau pur și simplu abordezi anumite probleme complexe fără să eziți prin luarea unei decizii rapide, chiar dacă implică și un pic de risc din punct de vedere profesional. Pe partea banilor avem un 10 de monede, ceva ce vei obține în urma unui 7 de spade și un as de băte. Dragilor, voi probabil că ați profitat și ați acționat la timp într-o manieră nu întâmplătoare. A fost un plan financiar pe care voi l-ați gândit în cele mai mici detalii cu acest 7 de spade. Lucru care va duce desigur la un 10 de monede pe plan financiar. Asta ce îmi spune că va aduce o stabilitate materială pe termen lung. Un plan pe care, așa cum am mai spus, l-ați făcut strategic, ați văzut, ați calculat posibile pierderi, posibile riscuri ascunse, ați știut în ce ați investit, ați știut cât de riscant posibil era, poate v-ați dat seama cine încearcă să profite de voi sau de banii voștri, v-ați dat seama că lucrurile nu sunt ceea ce par a fi și atunci, tocmai prin acțiunea asta, este o energie adusă foarte mult de către Mercur, să știți. Mercur, așa cum v-am mai spus, nu reprezintă decât comunicarea și drumurile, reprezintă cum procesați voi informația, da? Forma voastră de a gândi, agilitatea voastră mentală, care pe plan financiar mie mi-apare că va duce un lucru pozitiv, o stabilitate, cum am mai spus, financiară, chiar pe termen lung. Orică reușiți voi să vă stabiliți o anumită resursă pe proprietăți, pe bunuri,
pe economii solide sau pur și simplu pe un venit pe termen lung. Poate să simbolizeze, e adevărat, într-o măsură poate mai mică, și o anumită moștenire. Mai avem aici pe partea relației, aici începe valsul, când o dăm din tango în vals. De ce? Pentru că avem un 4 de cupe provenit de unde? De la un as de spade. 4 de cupe îmi arată această, cum am văzut și din energia oracolului Belin, îmi arată faptul că nu prea vă interesează în acest moment. Sunteți ocupați cu acest as de spade pe care l-am văzut chiar pe parte profesională. Asta ce înseamnă? Nu înseamnă că nu vă iubiți perechea sau nu înseamnă că ia uite, domne, nu-l mai interesează, ci pur și simplu atenția voastră în această perioadă este canalizată foarte mult pe partea muncii sau pe partea bănuților. Asta poate să aducă un sentiment de nemulțumire, de lipsă de entuziasm în relație, poate tocmai din această cauză, da? Că nu apare nimic nou, că comunicarea între voi este destul de slabă. Asta nu înseamnă că nu există, doar că în acest moment nu e momentul vostru, ca să spunem așa. Cei singurei avem un 7 de cupe. Neîncrederea este bună, am spus-o de la început. De ce? Pentru că avem un cavaler de monede, cineva care se mișcă foarte încet, cineva care poate pune preț, se mișcă foarte încet în sensul că voi poate ați vrea să-l cunoașteți, poate ați vrea să vedeți ce-i poate pielea, doar că am un, să zicem așa, o veste bună pentru cei singuri pe plan sentimental. De ce? Acest cavaler de monede, zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, este într-adevăr o persoană destul de lentă, în sensul că nu acționează imediat, îi trebuie timp. Pe de altă parte, să știți că este cineva serios, care poate a apărut în viața voastră, dar care avansează așa mersul melcului, da? Dar este cineva care totuși vrea o relație stabilă. E o persoană poate muncitoare, responsabilă. Eu aș spune că începutul ăsta de relație crește destul de încet, dar chiar poate aduce și o siguranță. Doar că pe voi, cu 7-ul ăsta de cupe, faptul că se mișcă atât de încet, parcă vă vine să ziceți, da, stai așa că eu mai am și alte variante. Aici trebuie să aveți un pic de grijă, pentru că într-adevăr apar foarte multe atracții, apar foarte multe posibilități, dar aveți grijă pentru că poate fi la fel de greu să alegeți corect. Care par promițătoare, dar nu sunt reale. Și care, adică e un moment de analiză, să vă dați seama ce vreți cu adevărat și să nu prea vă lăsați duși de emoții trecătoare. Haideți să vedem acum surpriza săptămânii. Surpriza săptămânii o aduce judecata. De la un 4 de cupe și luna. Judecata, să știți că ne vorbește de o situație din trecutul vostru pe care aproape că ați uitat-o sau ați neglijat-o. De ce? Nu știu dacă Zodia Pești vă spune ceva. Ați neglijat-o tocmai pentru că v-a cam lăsat în ceață la un moment dat în trecut. A fost o situație care nu v-a creat o confuzie, v-a creat o frică, niște iluzii, posibil situații neclare. Această situație va reveni și asta va fi surpriza perioadei cu judecata. Nu revine aiurea, revine tocmai ca să o puteți rezolva. Asta poate să aducă pur și simplu, vă treziți și vă dați seama, dom'le, am neglijat prea mult ceva pe cineva, o anumită situație, trebuie să o rezolv, sau e un moment în care trebuie să reevaluați ce s-a întâmplat în trecut, în așa fel încât să cum să spun eu, să o rezolvați, să nu o mai lăsați să rămână în aer. Cert este că vorbim de o schimbare importantă, vorbim de responsabilități pentru propriile voastre alegeri și decizii.
Mergem mai departe și haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor din Vărsător. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Vărsător, perioada 22-30 iunie. Și avem luna, ce să vezi. Avem 1, 2, 3 și 21. Și spune așa, fii atent la intuiția ta în această perioadă și continuă să mergi cu încredere înainte. Avem luna și aici, da? Care, așa cum am mai spus, ne vorbește și de intuiție, ne vorbește pe care ați putea o folosi, ca să zic așa, o parte pozitivă a acestei a lunii este că chiar dacă lucrurile nu sunt foarte clar, totuși ascultându-vă intuiția, instinctul vostru, mai ales vis-a-vis de persoane și chiar de situații până la urmă, chiar vă poate ajuta în această perioadă. Adică să vă ascultați acel sentiment care vine din interiorul vostru și care îți ridică niște semne de întrebare. Atunci când vă ridică acele semne de întrebare, bine ar fi să le și ascultați, pentru că chiar vă poate ajuta. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Vă mulțumesc desigur tare mult că ați fost alături de mine, chiar și cei care îmi dați dislike. Asta înseamnă că mă urmăriți. Chiar dacă simțiți nevoia să vă arătați acest lucru, nu mă deranjează. Fiecare are dreptul să facă ce își dorește. Eu vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.